pe strada Molière Nonorar 2, în centrul Bucureștiului, fațada arăta ca orice apartament liniștit din anii 80. Dincolo de perdele însă, documentele apărute după 1989 au arătat că locul fusese folosit de securitate pentru întâlniri conspirative și pentru supravegherea unor oameni din lumea culturală. În acei ani, Bucureștiul era plin de astfel de adrese care nu spuneau nimic la prima vedere. Un hol îngust, o ușă vopsită simplu, un apartament cu mobilier sobru, iar înăuntru se puteau purta discuții, se puteau nota nume și se puteau urmări pași care, în altă parte, păreau neînsemnați. Ce era important nu se vedea de pe trotuar, se vedea doar în dosare. Rețele de informatori, note despre întâlniri, observații despre persoane din cercurile literare și artistice, toate adunate cu răbdare, într-o vreme în care orice conversație putea ajunge pe o masă de birou. După 1989, unele documente au început să iasă la iveală, iar ele au sugerat tocmai această dublă viață a apartamentului. În afară, o locuință banală. Înăuntru, un punct de lucru ascuns în centrul capitalei. De aceea a rămas atât de mult timp nevăzut, chiar dacă era la câțiva pași de bulevarde circulate. Astăzi, locul spune mai mult prin tăcere decât printr-un semn pe perete. Și tocmai asta îl face greu de uitat. O adresă obișnuită, într-un oraș care a învățat să ascundă mult timp, foarte bine, ceea ce se întâmpla chiar sub ochii tuturor.